Bun venit! Astăzi ne uităm la motorul comunicării. Da, exact. Explorăm piesa aia esențială care aduce la viață orice propoziție, verbul. Gândiți-vă puțin. Fără el, limba română ar fi doar o colecție de obiecte, așa, statice. Hai să vedem cum funcționează de fapt. Deci, ca să înțelegem cu adevărat puterea asta a verbului, hai să facem un exercițiu de imaginație. Ne gândim la o scenă simplă, una dintr-un parc absolut obișnuit. La prima vedere, poate că nu pare mare lucru, e ceva banal, dar, dacă ne uităm mai atent, o să descoperim exact elementul care face ca toată imaginea asta să prindă viață. Uite, asta e scena noastră. Totul pare liniștit, nu? Dar, în realitate, e un întreg univers în mișcare. Dacă ne apropiem puțin, vedem copii care aleargă, păsări care zboară. Totul, absolut totul, pulsează de viață. E ca și cum fiecare element de aici are propria poveste. O poveste care se întâmplă chiar sub ochii noștri. Bun, haideți să descompunem un pic scena asta. Ce se întâmplă concret? Păi, sus, soarele strălucește. Acolo pe bancă, o fată citește. În partea cealaltă, un băiat pare gata să alerge. Hopa! O pasăre tocmai a zburat. O femeie stă și supraveghează, iar un copil zâmbește. Se observă cum fiecare cuvânt din astea pe care le-am accentuat descrie o acțiune, o stare, un moment în timp? Și acum vine întrebarea cheie. Ce au în comun toate cuvintele astea care dau viață scenei? Cele pe care le-am tot repetat. Strălucește, citește, va alerga, a zburat, stă, zâmbește. Care e de fapt firul roșu care le leagă pe toate? Ei bine, răspunsul este verbul. Desigur, acesta e cuvântul cheie. E piesa aia centrală care ia o listă de substantive, de lucruri și o transformă într-o poveste. O poveste cu adevărat plină de viață. Ok, să fim un pic mai exacti. Definiția de manual sună cam așa. Verbul e partea de vorbire care exprimă acțiunea, starea sau existența. Dar hai să ne gândim ce înseamnă asta de fapt. Înseamnă că acoperă absolut totul, de la o acțiune super concretă, cum e alergatul, la o stare, cum ar fi tristețea sau pur și simplu faptul că ceva există. Și citatul ăsta surprinde perfect esența. Fără de ele, comunicarea nu are sens. E o idee atât de simplă, dar incredibil de puternică. Serios, să ne imaginăm o secundă propoziții fără verbe. Soare, fată, bancă. Ce înțelegem? Nimic. Sunt doar niște etichete aruncate acolo. Verbul e lipiciul. E cel care le conectează și le dă un rost, un sens. Bun, acum că am stabilit ce e verbul și de ce e așa important, hai să mergem mai departe și să-i explorăm fețele, ca să zic așa. Pentru că, atenție, nu toate verbele sunt la fel. Ele se pot împărți în câteva categorii foarte clare în funcție de ce anume exprimă. Și tabelul ăsta ne ajută să organizăm totul foarte, foarte clar. Deci avem așa. Prima categorie, cea mai evidentă, este cea de acțiune. E ce am văzut cel mai mult în parc. Aleargă, zboară, citește. Apoi avem verbele de stare. Astea descriu o condiție, un sentiment, cum era femeia care stă pe bancă. Și în final avem verbele de existență, care fac cel mai simplu lucru. Confirmă că ceva pur și simplu este sau se află undeva. Simplu, nu? Gata cu teoria, să trecem la practică. E clar ce sunt, dar hai să vedem acum cum funcționează verbele astea în acțiune, direct în propoziții. Așa o să le înțelegem rolul și mai bine. Să luăm primul exemplu. Andrei cade din copac. Aici, verbul cade e un verb de acțiune cât se poate de clar și direct. Descrie o mișcare fizică, un eveniment pe care ni-l putem imagina imediat. Mergem mai departe. Maria privește peisajul frumos. Interesant aici. Privește e tot un verb de acțiune, dar e mult mai subtil, nu? Nu implică o mișcare din aia mare, ci e mai degrabă o acțiune a simțurilor, a atenției. Următorul, doamna învățătoare merge la magazin. Aici ne întoarcem la un verb de acțiune clasic. Merge, simplu și la obiect, indică deplasare, mișcare dintr-un punct în altul. Și ultimul exemplu de acțiune, afară plouă torențial. Asta ilustrează perfect cum un verb poate descrie un fenomen al naturii, dar, desigur, nu trebuie să uităm de celelalte tipuri. O propoziție ca femeia stă pe bancă ne arată o stare. Alta ca în parc sunt copaci ne arată existența. Se vede?
Toate trei tipurile lucrează de fapt împreună ca să ne dea imaginea completă. Ok, deci, după ce am văzut toate exemplele astea, ajungem la întrebarea de final. Până la urmă, de ce e atât de important să înțelegem verbul? Care e ideea cu care ar trebui să rămânem? Păi iată concluzia. Verbul chiar este motorul propoziției. Și nu e doar o chestie de gramatică, de bifat la școală. E piesa aia care pune totul în mișcare. El ia niște cuvinte aruncate la întâmplare și le transformă într-o idee, vie. Și mai e ceva. Alegerea verbului potrivit poate schimba absolut totul. E o diferență uriașă între a spune că cineva merge și a spune că aleargă sau că se plimbă, nu-i așa? Exact acolo, în nuanță, stă adevărata lui putere. Și acum, la final, o mică provocare, așa de gândire. Dacă ar fi să descriem ziua de azi cu un singur cuvânt, cu o singură acțiune sau stare, care ar fi verbul potrivit? Ce verb ar fi ales?